până seara. A plecat tu, Marui? Din umăr. Asta am învățat. Incredibil. O să ajung și la partea de șold, dar deocamdată sunt la umăr. Andreea e profesoara? Și Andreea, dar... Da. În seara asta mă duc să mă văd cu un prieten. Nu știu dacă vă mai amintiți povestea Bianca Giurcanu. Ah. Când s-a dus ea și s-a îndrăgostit de un băiat chiparos. Mai țineți minte? Da, ba da, ba da. Minte, bravo. Mi-a făcut și mie cunoștință cu cineva și mi s-au cam aprins călcâiele. Și mă duc la o petrecere în care o să cunosc așa foarte multe rude. Și m-am gândit că el a tot zis că vin de la Bravo Ice Steel și că astea cu mode moderne. Da. Și da, am zis să fiu așa și mai pe mode moderne. Dar să-mi pun și niște pantaloni, să nu mă duc cu o fustă scurtă, că... Am făcut așa un mix. Am salvat un pic styling-ul și din poveste. Andreea, cum ți se pare? Mișcarea de șold și de umăr, mă refer. Am văzut-o, Ilinca. Am văzut doar niște umeri. Deci n-a fost remarcabilă. Nu. Nu. Se mai poate, da, repeta. Dar ținuta? Îmi plac sandalele foarte mult. Mulțumesc. Îmi place bluza. Pantalonii nu prea-mi plac. Părul îmi place cum stă, machiajul stă superb, dar nu am înțeles ce e cu melodia asta. Păi se potrivea cu povestea, că mă duceam la o petrecere din de la asta, party, pe de acolo. Tematică, da. A, trebuie să te întâlnești cu mine să-ți arăt eu. Să-mi dai un playlist? Da. Că știi că am nevoie. De la cumetrii. Am nevoie. Mulțumesc. Mulțumesc. Ia. Partea capului ești foarte frumoasă. Îmi stă bine chestia albă de pe tine, rochiță, bluză, ciofi. Și rochiță, centura-mi da. Place, pantalonii nu-mi plac, sandalele nu-s pe gustul meu, poșeta nici atât. Dai și mulțumesc. Faină la cap. Mersi. Mulțumesc. Mulțumesc, Pia. Calina. Măi, mie îmi place ce ai făcut de ea în seara asta. Îmi place că ai ieșit din zona ta. Mulțumesc. Și ai intrat să ieși din zone. Ai ieșit din zona ei. Adică stai, care e zona ei? Că nu știu ce înseamnă asta. Hai pe simplu, mai pe normal. Gen. Am înțeles. Ai ieșit din zona ei. Și asta ce zona e? Tot a ei. Dacă mie îmi place zona asta pe care am încercat-o. Nu înțeleg asta. Îmi place că ai ieșit din zona ta. E altă zonă. Mie îmi place foarte dar mult și părul. Asta. Îmi place cum ți l-ai făcut, ești foarte frumoasă. Mulțumesc. Păi hai să ascultăm părerea juraților, să vedem dacă într-adevăr e sau nu un risc de ea în fața lor. Mulțumesc. Asta piesă. Da, sigur că bună da. Bună seara. Bun. Fie de capul tău. Ce-arai, man? Așa, da. De te-ar bat. Vrei să o și cânt? Nu. Da, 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 vrem, de te-ar vrem. Dar nu prea știu cuvinte. Lasă, de că lasă. Bate. Voiam să-mi pară talia și mai mică. Știi? Ai, de ce mai bine. Pentru ce a zis acum, oare o depunctez deja. Eu. Îți doresc promis. Să-i luați toate stelele. Îți trebuia un body care să-ți strângă, nu kilot. Am chiloți, dar... Nu, body. Ah, deci body. Să renunți la chiloți, că îi văd că ia, îi văd perfect. Bia, vrei să fii stilista mea? Dacă plătești bine, mă mai gândesc. Dragi arbale mele toate, dragostele mele toate, Caraiman și Caraiman. Mă știu cu vintele. Ai văzut cum zici că am cântat? Bis, bis. Doamne ferește, nu mai zic nimic. Deci, zona ta este una de risc în permanență, pentru că tot timpul riști, ceea ce e bine. Nu e că ai făcut cine știe ce astăzi sau în alte zile, dar tu tot timpul ai riscat și tot timpul ai fost într-o altă zonă și tot timpul ne-ai mulțumit. Mulțumesc. Mă rog, tot timpul, exagerez și eu acum. Ai avut momente în care pe mine m-ai mulțumit din punct de vedere stilistic. Mai puține, da? Cum mai puține? Mai puține în ultima săptămână, săptămână și jumătate. Da, da, okay. Așa e. Astăzi nu mă mulțumești. Știu. De unde știi? Că mă gândeam că nu-ți place combinația. Stai puțin, ce credeai că nu-mi place la tine? Că, nu știu, probabil voiai, nu știu, să vin mai... Nu știu, să vin fără... Doar cu rochița, nu știu. De obicei, modele astea moderne și foarte așa amețite... Păi, tu ce? Nu-ți plăcubile, zice, da, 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 da. Îmi plăcea ceva, dar ce credeai tu, uite, din punctul tău către mine de vedere, că nu-mi place la tine?
Vreau să știu și eu. La mine în general sau la ținută? Nu, tu, vis-a-vis de mine, ce credeai că o să, cu ce credeai că să te taxez eu? Că sunt prea pe mode moderne, că am făcut un street style, dragă, că... Nu-mi plac modele moderne. De ce mode moderne, dragă? Să Andreea, de astea avea și mama când eram eu. Și că a pus un pantalon... Pantalon șalvar, auriu argintiu sau din urec, se purtau și în anii 80 de revelioanele, care se combinau cu sahariene în partea de sus, adică ce porți tu acum, purtau inclusiv centurile, foarte multe femei în anii 80. Eu mă bucur. La petrecerea la care mergeam eu în copilărie, femeile erau îmbrăcate more or less așa. Unde e moda modernă? Astea sunt niște reinterpretări, că nu s-a reinventat nimic nou în glăjbeala asta. Ce-i drept? A, nu, n-am zis asta, dar moda modernă e la Gerard Piu, fetița, alea sunt mode moderne, nu astea. Eu folosesc mode moderne la modul că e mai ciudat, că nu e ceva ce vezi în fiecare... Nu e ciudat nici pantalonul, pentru că pantalonul nu e unul frumos, n-are nici o strălucire, nu trebuia să fie acum la fel de lucios ca și sandal, dar nu niciun caz. Bluza e una meschinuță, ai prins o curea lată de acolo, de la magazinul ăla, nu? Ai luat-o și tu. Nu știu ce magazin, un magazin cu N. Așa? Da, e ok, gen, pune poșeta pe partea cealaltă, da. E ok, geanta aia, dar nu în contextul ăsta, în rest, nu. Deci, ok. A ieșit din zona ta ca de obicei, ai încercat altceva. Și nu ți-a ieșit ca de obicei. Nu ți-a ieșit, nu ca de obicei. Ba da, pentru că de fiecare când încearcă ceva puțin în afara zonei de confort, eu apreciez efortul. Mulțumesc. Stai să zic că pisica mea de față prezent. Eu aș fi pus sandalele astea cu ceva din lurex. Fie că era o rochie cu bretele spaghetti, midi, fie că era o fustă foarte, foarte scurtă din piele cu talie înaltă, dar aurie. Adică mă jucam pe chestia asta aurio-argintiu la aceste sandale. Am o pereche de pantaloni acasă cu care o să vin la un moment dat. Da. Sunt curioasă dacă ar fi mers să ia. Probabil, la hai să vedem. Nu-mi place asocierea dintre pantalon și rochie. Nu mi se pare că se potrivesc, chiar dacă nuanțele sunt similare. Centura nu-mi place, indiferent în ce context aș vedea. O geanta nu-mi place. Deci, practic, nu-mi place ce ai făcut. Sau o salopetă. Geanta nu-i plăcut. Geanta da. Nu-i plăcut. Da, știu. Nu mi-a plăcut de la bun început. Ai mai purtat-o odată, da. Nu, să mai vorgat. Să știi că atunci când tu ai ieșit în peisaj, eu încurajez chestia asta, dar ai mai avut, nu mai țin minte, cred că acum două săptămâni ai venit cu o ținută de, nu, cu paiete. Cu paiete, un sacou cu paiete și pantaloni în paiete. Măi, tu încerci lucruri pe care îl apreciez și îl aplaud, chit că nu ești foarte sigură. Eu cred că n-ai stilist. Uite, mulțumesc. Îți spun sincer, cred că n-ai stilist, pentru că dacă ai fi avut atât așa de bine cum stăpânești ținutele care în mod evident îți plac, atât de mult eziți la anumite ținute și texturile, ce sunt pantaloni de marțian? Care e legătura între pantaloni de marțian și rochea diafană? Da. Sandalele sunt foarte frumoase. Mulțumesc. Și rochea ar fi. Și tu ești calificativul pe care ți-l dau, nu prea cred că o să-ți placă, dar în rest totul e splendid. Și mulțumesc. Cerul e albastru și tu ești frumoasă, dar n-ai stilat. Mulțumesc. Uite, sau uitându-mă la tine și gata, o salopetă din lurex aurie cu totul. Ok. Șalvar, în partea de jos. Mulțumesc. Da. Mulțumesc. Vorbește cu cei de acasă de ea. Am avut o zi mai grea, nu-i nicio problemă că ne revenim de mâine. Vă rog să fiți în continuare alături de mine și să votați 3-1-2-0-6 și vă mulțumesc tare, tare mult. Mulțumesc și eu. Dea nu vrea să certe cu Tonciu. Am văzut și eu chestia asta, că altfel ar fi putut și Dea să-și ia foc cu Dea. Și-a luat foc cu Tonciu, nu și-a mai luat foc. Și nu e singura Dea, bine. Sunt mai multe. Raluca, pe de cealaltă parte de la Bambi, când a fost vorba să certe cu Tonciu, iarăși a căutat să se pace. Vreau să spun ceva, vreau să spun. Într-o seară am văzut-o pe Tonciu încercând să le înțepe pe toate. Le încerca pe fiecare. N-a găsit în niciuna ecou. În niciuna. Tot era... N-a contrat-o nimeni. Trei la rând, nu dau nume, trei sau patru au fost luate la rând de Tonciu, niciuna nu i-a răspuns. Nu pentru că nu le-a, că i-ar fi frică de Tonciu, nu, n-aveau texte, erau pictisite, nu vreau să, vreau să pară niște cuconet, așa dat seama. Am văzut foarte, foarte multe comentarii care vreau convenit. Da, pentru a fost momentul dintre ea și Calina, pentru că și mie îmi place Caterinca foarte tare, dar între Caterinca, controversă, și replici de genul, eu nu-ți bag ție cuvinte în gură, eu îți bag altceva în gură, sunt totuși foarte multe nuanțe. Majoritatea fetelor din acest platou, în afară de ea, nu pot, nu știu, nu sunt dispuse să poarte tipul ăsta de război verbal, pentru că nu e în firea lor. Nu. Nu e. Și
nu e în firea lor și atunci e normal să stea cumva mai conținute. Să facă foarte bine ce a făcut și să reușească să revină la aceeași formulă funny. Exact. Cu mențiunea că acea formulă funny nu trebuie dusă într-o zonă de șantan. Când o duci într-o zonă de șantan, anumite fete, adică majoritatea, adică toate, se retrag în carapacea lor. Ați votat astăzi? Ce ați făcut? N-ați votat până la ora asta? Luați repede telefoanele, SMS la 1206 cu indicativul concurentei voastre preferate. Costul unui vot valid este de 1,25 de euro per SMS TV inclus. Tariful este valabil în rețelele Vodafone, Orange, Postpay, Telecom și Digimobil, dar și 1,23 de euro per SMS TV inclus, valabil pentru Orange Prepay.